Mulțumesc, domnule președinte, stimați colegi. Pe 28 martie anul curent, la Ambasada Republicii Polone la București, am avut o întâlnire de lucru cu prim-ministrul Polonei, domnul Mateusz Morawiecki. La această întâlnire din partea statului polonez au participat Jan Dziedziczak, ministrul plenipotențiar al Departamentului pentru Diaspora Poloneză și polonezii din străinătate în Guvernul Polonei, Szymon Szymanowski-Welsenk, ministru pentru probleme europene, dar și șerge de al Ambasadei Polone la București, doamna Natalia Petrovski, consulul Republicii Polone la București, Jaroslav Skirpan, alături de consul onorific al Republicii Polone la Brașov, Janów Szalinski. Prim-ministru Mateusz Morawiecki a mulțumit pentru păstrarea și dezvoltarea diasporei poloneze, subliniind faptul că, datorită vouă, identitatea poloneză înflorește și se dezvoltă în România. Acest lucru nu ar fi posibil dacă nu ar fi fost bunăvoința autorităților române, dar și a tratatului dintre Republica Polonă și România pe relații de prietenie și cooperare care sărbătorește în acest an 30 de ani. Prim-ministru a dat asigurări că statul polonez continuă să sprijine polonezii din România și a reiterat că prioritatea autorităților poloneze constă în susținerea și dezvoltarea predării limbii polone materne, precum și promovarea culturii polone în rândul copiilor și tinerilor. Prim-ministrul al Poloniei a precizat că polonezii din România sunt foarte bine organizați, uniți și activi în viața socială și culturală din România. Totodată a afirmat că sunt și adevărați ambasadori ai polonității. Mateusz Morawiecki a mulțumit comunității poloneze din România pentru solidaritatea față de Ucraina, pentru felul cum s-au organizat membrii Uniunii Polonezilor din România, care au găzduit în casele lor mulți refugiați ucraineni. La această întâlnire s-a discutat despre diaspora poloneză din România, despre activitatea Uniunii Polonezilor din România și despre modalitățile prin care statul polonez ar putea să ofere sprijin comunității poloneze din România. Vă mulțumesc! Deputat Gervasen Longer, minoritatea poloneză.